Când este recomandat să începem diversificarea? Diversificarea alimentației la bebeluși începe de obicei în jurul vârstei de 6 luni. Aceasta este recomandarea Organizației Mondiale a Sănătății și este susținută de majoritatea pediatrilor. De regulă se începe la vârsta de 5 luni pentru copiii hrăniți exclusiv cu formulă de lapte și la 6 luni cei hrăniți exclusiv la sân. Unde pot cere îndrumare părinții privind un program de diversificare pentru bebelușilor? La pediatrii, însă dacă sunt părinți care doresc un program de diversificare a alimentației în funcție de vârsta și greutatea copilului, îmi pot scrie aici sau pe Instagram și le ofer un program. De asemenea, în profil la categoria serii se găsește un program general de diversificare conceput de către un medic pediatru. Cât de importantă este alegerea momentului potrivit pentru a începe diversificarea? Este importantă pentru dezvoltarea sănătoasă a bebelușului din mai multe motive. De pildă, maturitatea sistemului digestiv. Până la aproximativ 6 luni, sistemul